pomul banilor, floarea banilor, Crassula ovata. Haideți să vorbim puțin despre această misterioasă plantă. Trebuie să facem puțină lumină în cultivarea acestei plante. Este foarte simplu de cultivat, nu trebuie să complicăm deloc lucrurile. Ce trebuie să știm despre această plantă, de unde provine, ca să știm cum să o îngrijim. Provine din Africa de Sud, deci are nevoie de foarte puțină apă, de foarte multă lumină, poate sta chiar la soare, pe timpul verii, când soarele nu este chiar așa de puternic, sau putem să-l poziționăm într-un loc semi-umbros. Dar cu siguranță are nevoie de foarte, foarte multă lumină. Deci dacă ținem tot timpul în casă această plantă, îi asigurăm un spațiu cât mai luminos. Udările nu trebuie să fie excesive. Trebuie să ținem cont că în Africa de Sud ploi sunt mult, mult mai puține. Deci nu există o udare frecventă o dată la o săptămână, o dată la 2 săptămâni. Eu aceste plante le ud o dată când mi-aduc aminte. Haideți să spunem de 5-6 ori pe an. Da, este foarte puțin, dar dacă le udăm în acest fel, cu puțină apă, vor avea acest aspect de copăcel, fără să aibă vegetație pe trunchi. Vedeți, trunchiul este curat, nu este deloc plin de vegetație, dă acel aspect de pomul de jad. Dacă plantele sunt udate foarte mult, dacă plantele sunt ținute într-un pământ gras, cum ar fi turba, ele își vor pierde aspectul de pom, de pomul de jad. Folosesc pământ pentru plante grase la Crassula ovata. Am aici foarte multe specii, subspecii. Trebuie să ținem cont că sunt undeva la 200 de specii de Crassula ovata. Am adus doar câteva să vi le arăt, o să vi le arăt pe toate pe rând. În plus am aici, surpriză, este un exemplar foarte vechi, acesta este Golum, de acesta o să vă vorbesc puțin mai târziu, după ce eliberez masa. Am să vreau să schimb și ghiveciul la acest Golum. Haideți să vă arăt rând pe rând fiecare specie pe care am adus-o aici și încerc să vă spun și cum se cheamă, dacă îmi amintesc numele la toate aceste specii. Am și câteva compoziții, vedeți că se pot face și frumoase compoziții. Cea pe care o recunoaștem noi ca și planta de jad este aceasta. Are frunzele puțin mai mari, mai cărnoase, de fapt toate au frunzele cărnoase, dar cea pe care o cunoaștem noi, care se găsește foarte ușor în florării, este aceasta. Bineînțeles, toate se aseamănă între ele, toate sunt Crassula ovata, dar aceasta este cea mai comună. Aceasta este planta de jad. Avem aici Arborens, are frunzele puțin mai subțiri și sunt poziționate într-un alt fel. Apoi am Minor. De la plantele de planta de jad, Crassula ovata minor, sunt mai multe specii aici, mai multe subspecii pe care pot să vi le arăt. Sunt cu frunzulițe mai mici, cu bordurile ușor colorate în bordeaux. Tot un minor tinde să facă ramuri mai orizontale și altele chiar verticale, merg pe vertical. Sunt puțin mai subțirele. Este frumoasă și această plantă pentru a face compoziție. Și acesta este un minor, ca și acela, și ca de altfel și acesta, care se folosește foarte bine și pentru a face un copăcel de bonsai. Trebuie doar să tăiem din când în când lăstarii care sunt crescuți pe trunchi. Dacă voi tăia acești lăstari, imediat va primi o altă formă, va primi o formă de un adevărat bonsai. Nu trebuie decât să punem într-un ghiveci bonsai și totul este făcut. Acesta este Golum.
are frunzele puțin mai diferite decât celelalte, ca de altfel sunt cărnoase. Tulpina, trunchiul, se aseamănă cu toate celelalte, deci și aceasta este o Crassula ovata, dar se cheamă Golum. Iubitorii de plante grase știu că aceste compoziții sunt foarte, foarte ușor de făcut. Trebuie doar să ne procurăm câteva specii și subspecii de Crassula ovata, de diferite dimensiuni. Nu este ușor, dar în timp putem să ne procurăm aceste plante. O plantă o cumpărăm astăzi, o plantă peste 2-3 săptămâni. Ce vedeți aici? Nu este substratul. Substratul este un substrat normal pentru plante grase, dar în suprafață am pus un fel de pietriș care aduce puțin aspectul deșertului. Aceste plante vin din deșert. Vă spuneam mai înainte că eu ud aceste plante de câteva ori pe an, 5-6 ori pe an. Totodată și fertilizarea este foarte, foarte rară. Fertilizez de 2-3 ori pe an aceste plante, tocmai pentru a da acest aspect de copacul de jad. Copacul banilor, dacă este fertilizat regulat, dacă are apă în mod regulat, își va pierde această formă. Va fi mult mai bogată în frunze, nu se va mai vedea deloc structura plantei și cred că își pierde puțin din farmecul ei. Nu trebuie să avem doar un ghiveci plin cu vegetație. Cred că sunt mult mai frumoase, puțin mai golașe, așa cum se află ele în natură, de unde provin aceste plante. Dar acum fiecare după gustul lui. Deci am văzut foarte multe videouri, foarte multe tutoriale, unde plantele sunt frumoase, e adevărat, dar sunt puțin prea bogate în vegetație. Cu apă în exces, frunzele și lăstarii tind să se lase ușor în jos. Deci nu mai sunt așa de rigide. De ce? Tocmai din construcția plantei. Ele sunt obișnuite din cauza lipsei de apă în mediul lor natural să absoarbă apă cât mai rapid ca să-și facă o rezervă în tulpini, în trunchi și în rădăcini. Dacă îi dăm apă regulat, se va umple de această abundență atât de fertilizant și de apă și planta vegetează foarte mult. Un exces de apă poate totuși să ducă la moartea plantei, să ducă la putrezirea rădăcinilor. Deci nu trebuie să exagerăm cu udările, chiar dacă vrem să avem o plantă bogată, verde și plină de frunze. Eu prefer aceste plantele să le țin puțin exact așa cum sunt ele în mediul lor natural. De altfel, planta de jad se înmulțește foarte, foarte ușor. Pomul banilor este cel mai ușor de înmulțit. Ori îl mulțim prin butășire, luăm pur și simplu un butaș, ori îl punem în pământ, în turbă, într-un ghiveci cu turbă, nu trebuie să fie udat, udăm când și când, sau pur și simplu așezăm acești butași lângă planta noastră de jad. În momentul când a făcut rădăcini, aproximativ 2-3 săptămâni de zile, putem să luăm și să-l punem ori lângă compoziția noastră, am să-l pun aici, are să facă parte deja din această compoziție, sau pur și simplu putem să luăm frunze și să le așezăm din nou pe acest substrat, pe acest pământ și ele să creeze alți lăstari din care să pornească mici plante de jad. Fertilizarea se face cu fertilizant specific pentru plante grase. Este studiat special pentru acest tip de plante. Un alt fel de fertilizant, un aport mai ridicat de azot, pot să ducă în dezechilibru structura plantei. Aici este un exemplar foarte frumos de Crassula ovata, din nou ținut cu aceleași condiții, foarte puțin apă și foarte puțin fertilizant. După cum vedeți, arată foarte bine, este un exemplar foarte vechi, foarte bătrân. Cum vă spuneam mai înainte, înmulțirea lor prin frunze. Aceste plântuțe pe care le vedeți aici sunt născute de la frunzele care au căzut în timp de la această plantă, au căzut pe substrat, au făcut rădăcini și au pornit alte plante mici de Crassula ovata fără să fac nimic.
Deci ele în timp au căzut aici, au înrădăcinat și s-au dezvoltat foarte bine. Acum am să schimb rapid substratul, atât substratul cât și ghiveciul. Am ales un ghiveci special. În următoarele secunde veți vedea planta din nou sub un alt aspect. Arată cu totul altfel, arată mult mai bine. Am luat acest ghiveci special pentru această plantă. Este de fapt un exemplar. Este chiar un copăcel. Merita un ghiveci pe măsură. Am luat planta, am scos-o din ghiveci, am măsurat aproximativ cât trebuie să tai din rădăcini, după care am obturat găurile de drenaj cu plase, cu găuri mai mici, pentru a nu ieși substratul prin acele găuri mari de drenaj. În găurile făcute anume pentru a lega plantele în acest tip de ghiveci, dacă vedeți, aceste ghivece sunt puțin mai plate și foarte largi, era posibil ca plantele să iasă din ghiveci. Deci am poziționat sârmă pentru a lega această plantă, după care am așezat substrat pe fundul ghiveciului, am așezat planta, am făcut câteva probe, după care am legat foarte bine. După cum vedeți, planta trebuie să stea foarte bine în ghiveci. Este un pic cam grea, nu reușesc să țin doar cu o mână de la mijlocul plantei, dar pot să vă arăt și așa. Deci stă foarte fix în ghiveci. Este important ca plantele în acest tip de ghiveci să fie strânse bine legate, nu pentru a nu crește rădăcinile, ci din contră, pentru a crește liber rădăcinile, ca planta să nu se miște în ghiveci și eventual să iasă din ghiveci. Am completat cu pământ, am introdus pământ prin toate părțile goale, am introdus cu acest baston de lemn, care mă ușurează foarte mult munca pentru a introduce substratul printre rădăcini. După care, acele plântuțe care erau crescute de la aceste frunze, le-am poziționat în acea parte, în partea dreaptă, pentru a da un aspect și mai plăcut acestei compoziții. După acele plântuțe, după ce am pus aceste plântuțe, am completat cu aceste grăunțe de piatră sau putem pune chiar și cărămidă spartă, foarte mărunt, trecută printr-o sită, putem obține aceste granule foarte mici de cărămidă spartă, care dă un aspect foarte plăcut, dă acel aspect de deșert, pentru că aceste plante chiar vin din acele zone din deșert. Sper că a fost un video util și distractiv. Până la următorul, eu vă spun la revedere!